Bună, Semia! Înainte să încep, vă rog să vă abonați la canalul meu, să apăsați clopoțelul și să dați like, că mă ajută tare, tare mult. Sâmbătă în casa Mireasa, n-a prea fost cine știe ce activitate, doar că... Și nu doar sâmbătă, și vineri după gale, după capricii. Despre aceste ore vreau să vorbesc. Au exersat dansul mirilor, nu-i cam de vreme, plus că nu sunt toți logodiți. Toți au exersat, dar decât trei cupluri. Face cu trei cupluri din șapte. Dar vom vedea. Vom vedea cine următorul a logodit. Cine-i până acum? Bineînțeles, Alex și Cristina, Liviu și Delia, Vlad și Iulian, atât până acum. Cine mai urmează? Păi se apropie cu pași repezi data de 28, când trebuie, care vor să se căsătorească, să ducă să depună actele. Mai ales că vineri în gală, staful n-a vrut să elimine pe nimeni, n-a vrut să elimine, bineînțeles, a dat vina pe telespectatorii, dar știți jocurile staffului, așa că nici nu mai vorbesc, că nu mai are rost. Staful i-a oprit în casă. Atunci, de ce i-a mai pus la votare și pe Vlad? De ce? Adică Vlad în două curse de eliminare și n-a plecat. Mie îmi pare bine că n-a plecat. Dacă a adus în finale șapte cupluri, așa să-i mențin în finale. Sper să nu mai fie eliminări. N-are cine. Pentru că nu mai sunt singuri. Dar după cum tot am spus, stafful e plin de surprize. Vom vedea ce o să ne mai pregătească acest staff. Nu știu care e cu ideile, dar câteodată aceste idei nu-mi prea plac. Cu toate că vineri în gală, am fost foarte, foarte bucuroasă că n-a plecat nimeni. N-a plecat. Pentru ce? Adică s-a cheltuit, mai ales Vlad și Iuliana, s-a cheltuit atâta și s-au deranjat atâta să le organizeze cererea în căsătorie și după aia le elimină. Chiar nu era logic, absolut deloc. Am văzut pe Antonia că a ajutat-o pe Elena să mute niște canapele pe terasă. Elena voia să dea cu niște insecticid, pentru că mai sunt tot felul de pureci sau ce o mai fi, furnici, sunt destule insecte, sunt țari. S-a rugat așa de doi băieți, Ștefan și încă unul, nu mai rețin, n-a vrut nimeni să o ajute, cu toate că pe terasă era Vlad și Iuliana, nu s-au deranjat. Ea s-a chinuit singura, atras de ele, să știți că nu sunt grele. Am mutat și eu la canapele cât a stat la Mireasa, nu sunt grele absolut deloc. Dar tot secretul e să speli întâi pe jos, să dai cu mopul și după aceea alunecă, n-ai treabă. Apoi a venit Antonia și a întrebat-o dacă vrea să o ajute, unde vrea să mute canapeaua și au mutat-o acolo unde a vrut, că să facă loc. Ați văzut? A ajutat-o. Am citit niște comentarii că Antonia e empatică. Asta nu înseamnă că e empatică, că a ajutat-o să mute o canapea. E doar un mic ajutor, atât tot. Și era spre binele tuturor, pentru că pe toți mănâncă acest insect, nu doar pe Elena, dar asta e. Apoi, știți că sâmbătă nu este petrecere, știți asta? S-a anunțat, o să fie... Trei zile au avut timp să scrie aceste roast-uri și o să le citească. Mai bine era petrecere. Dacă o să aibă acest gen de activitate, poate că nu o să dureze așa mult, că ați văzut pe, acum o săptămână, la 12 și ceva s-a întrerupt petrecerea. S-a întrerupt, dacă nu dansa nimeni, cum zicea și Maria, s-a plictisit de acele petreceri. S-au plictisit. Să ai 20 ceva de ani să nu-ți placă să te distrezi. Foarte interesant. Am râs de Cristian, că a zis când a plecat de acasă cu mama lui, bineînțeles, tatălui a spus că s-o aducă așa cum a luat-o, dar la cum arată, acum o aduce în patru scânduri. Asta era, cred că, tot o parte din rostul acela care l-au făcut, că știți, ei trei s-au hotărât să facă doar despre ei, nu au făcut despre alții.
Nu știm încă, vom vedea sâmbătă seară, poate că au scris despre alții, dar ideea era foarte, foarte bună să scrie doar despre ei. Chiar mi-a plăcut asta. Parcă doamna Daniela a venit cu ideea și a fost interesant ce au scris, chiar a fost interesant. Și am mai văzut câțiva care iar au scris, dar bineînțeles că noi nu avem voie să știm prea multe până sâmbătă seara. Sâmbătă seara să vedem, știți că au invitat pe niște foști concurenți, pe Ion și Raluca, parcă de la sezonul 4, pe Viorel și Deni, că tot am vorbit eu de ea într-un alt vlog. Eu am simpatizat-o foarte tare și acum o simpatizez pe Deni, o fată deșteaptă, este. Nu doar că are studii, e o fată deșteaptă. Pe Viorel nu prea, de când a început să facă un cuplu cu ea, dar știți că a fost curtată de 3 băieți, ea a intrat mai târziu, n-a fost de la început. Sezonul 6 parcă a fost cu Raluca. Bineînțeles, o să vină și Raluca la acest roast. Vreau să urmăresc, pentru că sunt foarte curioasă, eu n-am mai văzut așa ceva. Știu că acum e la modă, că de la televizor, eu n-am mai văzut, pentru că eu nu am timp să stau să mă uit la televizor, mai ales pe programele din România, văd doar Mireasa Tatot și Capricile din când în când. În rest, nu văd nimic. Dar sâmbătă seară chiar vreau să stau și să văd ce se întâmplă cu concurenții la ora 9 seara. Crizata de Maria iar s-a apucat să se supere și pe Ștefan, că a primit un pachet și nu i-a spus și ei și nici despre scrisoare, pentru că l-a văzut cu o cămașă și nu o cunoștea, trebuia să știa tot. Nici măcar logodist nu sunt și deja îl controlează. El și-o ales-o să-și o țină sau vom vedea. El a zis că a primit într-adevăr un pachet, dar în scrisoare îi scrie să nu vadă ea pentru că e pentru surpriză. Vrea să-i facă o surpriză, nu știu cu ce ocazie, dar îi face o surpriză. Iar e repede să afle. Păi dacă e surpriză, e surpriză, nu poți să-i spună. El știe ce are de făcut, nu trebuie ea să se amestece în toate. Prima dată a zis că nu a primit și scrisoare și ea a zis minți. Nu îmi place cum vorbește cu el. Am văzut că Ștefanii îi permite ca multe, normal, tot de dragul premiului, pentru că fiecare vrea premiu. Și dacă începeți să certe și să zbire unul la altul, vă dați seama că nu dă bine la televizor și fiecare vrea să dea bine la televizor, normal. Cum așa? Șanse la premiu cei căsătoriți, care se căsătoresc, toți au șanse egale. Mai ales că cei doi au fost în top de câteva ori, plus că Ștefan acum a fost în top din cauza și stafful a pus să nu fie eliminat și l-au pus și pe Vlad. Bătea câmpii Gabriela Cristea că telespectatorii, nu. Stafful, ca de obicei, nu știți că așa face? Când nu vrea să elimine pe cineva care e votat de telespectatori, îl pune în top și atunci are imunitate și gata. Da, nu mai pleacă, măcar pentru o săptămână. După aceea vom vedea. Așa că Maria, ea așteaptă cererea în căsătorie, normal, că ei au mai rămas destui. În afară de Albert și Laura, mai sunt încă 3 cupluri nelogodite, dar mai e timp, e destul. Valentin pregătea afară o surpriză pentru Elena. Cred că ziua ei sau nu știu, ceva a fost. Chiar nu pot să-mi dau seama ce a fost. Cerere în căsătorie, dar nu cred că la cerere în căsătorie le organizează staful. Ceva a făcut el o surpriză și l-a ajutat Liviu, care era deja cu mama lui și scria la acest rost și cu Delia, i-a lăsat pe ele două și s-a dus să-l ajute. Știți că Liviu ajută pe cam mulți. Aproape pe toți i-a ajutat. Iar când a venit Elena, i-a plăcut foarte tare, am văzut că făcea, e super, ce frumos, a bucurat foarte, foarte mult. Erau niște baloane, păi cam așa fac toți, erau niște lumânări care l-au aprins și ea zicea că nu se aștepta la asta. Păi nu se aștepta, că n-avea de unde să știe ea, că
Valentin cel morocănos mereu în stare să facă așa o surpriză frumoasă. Chiar mi-a plăcut și mie. Mi-a plăcut. Dar să continui de... Era să zic petrecere. De activitatea sau ce este cu rosturile lor. V-am spus deja că sunt invitați foști concurenți. Cred că vor juriza și vor alege cel mai bun. Și... Că de obicei așa ne-a învățat. Iar cei mai buni, de fapt trei persoane fac, o să plece să se logodească. O fi Cristian, o fi Ștefan, o fi Valentin, Albert, poate și Albert, dacă ne face o surpriză de proporții și o cere în căsătorie pe Laura, pentru că mama lui chiar ar vrea, că mama lui știe că în caz că se vor căsători, cum se iei pe locul întâi, ați văzut, a fost toată familia pe locul întâi în top. O să aibă mari șanse la premiu. Dar trebuie să așteptăm, așteptăm, de 6 luni așteptăm, aproape 6 luni. Să vedem câștigătorii. Cam atât am avut până acum. Vă doresc o zi plăcută în continuare și la revedere!